Bună ziua, dragi prieteni! În acest video voi face unboxing la drona DJI Mavic Mini. Este varianta Flymore Combo. Sunt două modele disponibile pe piață. În varianta standard primiți drona, controllerul, o baterie și câteva accesorii de rezervă, elice, butoanele, joystick-urile pentru controller, la un preț de aproximativ 1900 de RON, ceea ce este un preț foarte bun pentru ceea ce primiți. Dar pentru încă puțin extra, în jur de 2200 este prețul în momentul de față pe MAG, există varianta Flymore Combo, în care primești bonus această borsetă, primești încă două baterii, chargerul, protecțiile pentru elice. Mi se pare că inclusiv încărcătorul face diferența între cele două versiuni. Iar această borsetă pentru transport mi se pare că merită din plin varianta Flymore Combo, ca să nu mai zicem și de cele două baterii suplimentare, unde practic obțineți aproximativ o oră și jumătate de zbor, iar dispozitivul acesta este foarte fain pentru că puteți să depozitați cele trei baterii în interiorul dispozitivului, dar în același timp oferă și un avantaj că puteți să folosiți dispozitivul ca și o baterie externă. Dacă ne uităm la caracteristici, observăm că este foarte ușoară, are 249 de grame și acest lucru este foarte bine deoarece în unele țări există restricții pentru cele care depășesc greutatea de 250 de grame. După cum vedeți, a făcut-o fix cu un gram mai ușoară ca să se încadreze. 30 de minute durata de zbor. Evident, acest lucru variază în funcție de condițiile de zbor și de cum o utilizați. Suficient, aș putea spune, 4 km, transmiterea video în high definition, ceea ce este impresionant. După care avem senzorul și GPS-ul, care sunt foarte exacti și ajută să țină drona stabilă. Și ca să ajute acestea, avem gimbalul pe 3 axe și o cameră cu rezoluție de 2,7K. Toți cei care cunosc produsele DJI înțeleg cât de bună este tehnologia lor când vorbim de partea de gimbal. Sunt sigur că vom avea o filmare foarte lină. Am văzut înregistrări cu aceste drone și chiar dacă se mișcau foarte mult în toate părțile în timpul filmării, videoul era foarte stabil. În partea de jos avem menționat ce conține acest pachet, dar scrisul este foarte mic, așa că haideți mai bine să vedem ce conține pe măsură ce desfacem pachetul. Ok, deci prima avem borseta, punem momentan deoparte. Aici se pare că avem o serie de cutii în interior. Ce-mi place că avem câte o iconiță mică pe fiecare pachet care ne indică ce conține fiecare. Încărcătorul. Este varianta de Europa. Ok. Bateriile. Se desfac pe aici. 3. Scrisul este foarte mic, dar destul de ușoare, mă așteptam să fie mult mai grele. Ok, și aici, după cum mă așteptam, sunt elicele. 2.
Nu o să mai fac și pe cealaltă, că este identică. Ok, și acum piesa de rezistență. Foarte compact totul. Să încep cu acest suport. Place că e un plastic foarte calitativ. Face și un clac. Ok, aici încărcăm bateriile. Sper că se vede. Sunt LED-uri care indică nivelul de încărcare a acestora. Are buton de on-off și două porturi. Exact cum spuneam, putem să băgăm și celelalte două pentru depozitare și să o folosim pe post de powerbank. Din nou, alte accesorii, cabluri, așa cum ne-au învățat, cu logo frumos. Aici sunt joystick-urile, două cabluri, mulțime de alte cabluri, șurubelniță și cam atât aici. Aici avem elicele de rezervă, nu mai merg să le desfac, dar 3 pachete. Wow, controllerul este destul de greu, mă așteptam să fie mult mai ușor. Tragem puternic. Aici punem telefonul, antenele, iar aici avem joystick-urile depozitate. Șurubează. Da, foarte ușor. Acum parcă nu mi se mai pare la fel de greu și gripul este destul de bun. Da, îmi place, arată foarte bine. Evident, aici vine telefonul și cablu ce face legătura între cele două. Și în sfârșit, drona. Bateriile sunt mult mai grele. Ce mică este. La cât este de ușoară, sunt surprins cât de bună este la ceea ce știe să facă. Nu mi explic cum ceva atât de mic poate să zboare atât de lin când bate vântul. Să aveți în vedere că nu vine cu microSD, dar se găsesc destul de ieftin oriunde. Sunt sticăre peste tot, să ne învețe cum să o manevrăm. Aici avem o carcasă care protejează camera. Nu s-a desfăcut ea foarte bine, dar și trebuie să înlăturăm și acest sticker pentru a putea manevra elicele. Ok, acesta este căpăcelul care vă spunem că protejează camera. Foarte bună ideea că... Ok. Bun. Celălalt lucru și cu elicele de partea de sus. Iar acestea se dau așa. Cam aceasta este. Așa arată. Aici. Aici punem bateria, cardul SD și cablul. Ca să montăm la loc, facem toți pașii în sens invers, de aici o pornim. Să vă mai arăt cât de repede se pune totul în pachet, ca să înțelegeți de ce
spuneam că se merită foarte mult să, mă rog, putem să băgăm și toate cutiuțele, dacă considerăm că avem nevoie, dacă nu. Vedeți cât de compact este totul. Aceasta este tot, vă mulțumesc că m-ați urmărit și sper să ne revedem în videoul următor.